copii, opriți-vă din coana voastră și stați o clipă să ne judecăm. Părintele vă așteaptă și vă cheamă. Copiii mei, veniți să ne împăcăm. De vor fi roșii, cum e grânziul, ca purpura păcatele de-ar fi, le voi albi mai albe decât neaua și în casa mea cu slavă veți trăi. Priviți pe drum, înapoi, în depărtare, la urmele ce-n pulbere au rămas și spuneți voi, cu câtă îndurare, v-am întărit pe cale, pas cu pas. Cu roa dimineții și cu mana, cu prepelițe grase v-am hrănit și apă, când ați vrut, v-am dat din stâncă, de arșiță cu norul v-am umplit. Am brăzat căi prin locuri neumblate, pe fund de mări, un drum să treceți voi. Și în loc să proslăviți slăvitul nume, din aur v-ați turnat viței și voi. Am alergat prin munți și prin pustie, v-am căutat prin cei mai aspri spini și v-am adus pe un iar la turmă. De ce fugiți noapte la străini? A fost vreo rană să ne pun balsamul? A vrut ați vreun suspin să nu-l ascult? De ce atunci disprețuiți un tată ce v-a iubit și vă iubește mult? Ați fost murdar și goi, rămânți și singuri, și eu, durător, v-am înfiat. Dar v-ați întors la cloaca voastră neagră, ați râs și din mocir n-am scăpat. M-am îngrozit și m-am căit atunci că am vrut să pun voi în chip nemuritor, că am vrut să fiți părtași pe veșnicie la sărbătoarea sărbătorilor. Unicul fiu vi l-am trimis ca jertfă să moară pentru voi crucificat. Cum a durut când cuiele pe cruce băteau în mâna care v-a creat. L-ați tors și l-ați zdrobit în teascul vostru, l-ați atârnat pe lemn și-ați râs de el, când el plătea în chinuri prețul vostru și visi altarul ca primier. Pe Golgota se zbuciuma tot cerul și crucea voastră, o, prea grea era, dar am plătit cu sânge prețul vostru și v-am răscumpărat cu viața mea. Iar voi m-ați părăsit și azi, de afară, desculți, la ușă bat și iar vă chem. Până n-a fost destul că mi-am dat fiul, că locul vostru l-am făcut blestem. V-am apărat cu mâini sângerate, cu trupul frânt, zdrobit sub spinii grei. Băut am eu disprețul locul vostru. De ce m-ați părăsit, copiii mei? Acum însă e ultima chemare. La poartă vă mai bat odată doar. Măcar acum, în ceasul cel din urmă, să nu disprețuiți bogatul har. Se apropie întunericul cel mare, e semnul revărsatului de zori. Când slava dimineții va apare, țâșnind din slavă în slavă peste nori. Atunci veți vrea să fi răspuns chemării, mă veți ruga milos și bun să fiu, veți alerga la munți și plin de groază, vă veți trezi atunci, dar prea târziu. Copii, opriți-vă din goana voastră și stați o clipă să ne judecăm. Părintele așteaptă și vă cheamă. Copiii mei, veniți să ne împăcăm.